Hei, hei, ce faceți? Bine v-am găsit după ce n-am postat, cred că o săptămână. Și astăzi filmăm Slither. Eu. Dacă vreți jocul, vi dați în descriere. Ok? Faceți și noi mari. Jocul acesta trebuie să te bagi în fața lui ăștia. Și dacă intri în fața lui ăștia, trebuie îi omori. Opa, uite, vedeți? Dacă intru în el, mor. Deci, da. Foarte tare jocul. Așa. Razer nu vrea să filmeze cu noi. Se uită la cine te uiți, mă? Se uită la Dan Târnă. Da? Ia uite ce a făcut. Vedeți? Da, ce a făcut lui ăla. Însă, mâncare! Nu, e a mea. Dă-l aici. A mea. A mea. Fuck it. Nu. Da. Am făcut și 5000 odată. Ăsta, o să moară. Pentru că noi tot din el. Așteptăm să moară. What? Cum n-am murit acolo? La faza aia. Hai bă, mori. Fuck it! Bine, dacă vrei nu să nu mori, nu mori. Hai bă. Fuck it! Hai bă, vreau să mor și pe cineva. Hai să mâncă și noi. Buniuța aia, nu mai are găbuniuța. Jocul are lag, n-a ieșit de mult. Dar este foarte tare. Îmi place. Dacă vreți să vă și voi, vă las link-ul unde. Okay. Hai bă, chiar așa. Du-te bă, ce vrei de cu mine? Reclama, mami. Ce n-ai faci? Se bagă el așa în fața mea. Omul ce nu mi-a făcut astăzi. Vai de capul meu. M-a disperat, practic. Dacă vreți să ne facem episoade cu jocul acesta, nu uitați să apăsați butonul de like. Ok. Am mâncat și pe cineva. Nu mâncă și nouă. Cum a murit aurulacul ăsta aici. Scuzați-mi lipajul. Nu, lag. Fugi. Jocul acesta e și pentru calculator, dacă vrei să jucați. Hoba, hoba. Hai mă, mergi. Eu zic trebuie cineva să mâncăm. Nu cred. Hai bă. What?
Nu! Fac! Ieși odată! Ce mă enervează! Ok. Da. E foarte tare jocul ăsta. Mie chiar îmi place. Am jucat foarte mult. Nu chiar exagerat de mult, dar am jucat. Dacă îl omorâm, nu știu, pe ăsta moare. Fuck! După, exact cum am murit eu, am murit și el după aia. Da. Că vrea el. Foarte dure. Nu faci tu de-astea, ai înțeles? Exact ce-am făcut. Ia mâncărica. Ia mâncărica! Fac. Fucking lag. Ba, poate mâncărica. Mamă, cât avem? 1400, deci vedeți ce easy poate să se facă puzzle. Fac. Ne băgăm și noi. Să ne simțim. Da? Nu știu cu ce nu pot să fac. Uite pe asta. Hai bă, intrăm. Hai vede. Știu că vrei să intri în mine. What the fuck, a murit ăsta aici. Ba. Gata, am băgat mâncărica. 3000. Te juc? Wow, ce mare e ăla. Nu, lag! Lag. Set sail on a new puzzle adventure with Fac. Bine, și că am atât cu episodul acesta. Eu am fost Răduț. Pa, pa!